Te. Te, tu te. Te. Nu. Nu. Te, nu. Ne, te, degete. Și nu. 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 Știi cât faci. Inima. Normal, dreptul. Ce pula mea? Ce altceva ai putea să iubești? Nu, nu. Ascultați-mă. Eu iubesc cu inima și de fiecare dată o tai cu un cuțit de cristal, bucățele, bucățele. Toc, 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 toc. Pe un tocător care stă mereu pregătit pentru asta, spendat la 15 cm, înaintea cavității toracice, sub umărul stâng. Ea se face semințe translucide de rodie, de un roșu, care nu este roșu. Este roșu, miraculos, iar ele au câmpul gravitațional propriu. Ori, nu știu cum, oricum, ele dansează, imponderabil, deasupra tocătorului, până când inima dansează imponderabil întoarsă înăuntru dutiei toracice. Și tocătorul e curat, pregătit pentru o altă inimă, tot inima mea, dar o inimă nouă, cu o inimă nouă în ea. Mai una. Atârnă de fiecare creangă și creanguță. Pulovărul atârnă pe mine. Zgomotele îndepărtate se aud aproape și limpezi. E atât de târziu și totuși niciun trol de pădure pe stradă. Numai copaci cu scorburi știute pe din afară și un câine care scoate abul pe nas și caută un gunoi. Mă joc cu bila neagră de cauciuc. Dincolo de fereastră se întâmplă foarte încet iar. Și mă joc cu bila neagră de cauciuc. Ce face un câine lăsat singur în casă? Ce face un om lăsat singur în mintea lui? Ai făcut boarca lui iar? Ce bine! Am văzut în ziară de gândeai că n-am habar că e luat în pus. Mi-au lăsat ca și măcar despre apus. Și când ai să auzi la știri, să nu te miri. Mai bine să mă certe vântul, să nu mai știu în gândul, căci luna, deși ea mea, să nu mă lași să stau în ea. Cu cine oare am umplut-o? Cu cine oare am să fiu în marele apus pustiu? Nu știu. Nu știu decât că în ziar scria că era că e apătare. Și-am luat cu mine în buzunare un strop mic în supărare. Când am putut să ne-a sfârțit, le-am găurit că Domnul Soare vrea să ardă minișor. Și mi-a șoptit un vânt pe rază până și pe șoare din ziare, că dacă ele m-au mințit. Vino și tu cu noi. Unde? Unde? La scena, la scena, la scena, la scena, la scena, la scena, arena. Arena, are, are. Ena, era, arena, arena. Pocnește, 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 pocnește. Lovește, lovește, lovește-te, lovește-te. Cuvintele, cuvinte, le
spațiul, spațiul, spațiul și atunci acum, și atunci acum, acum e atunci, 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 acum, vino și fii cu noi, hai vino cu noi, haide, hai vino cu noi, vino cu noi, vino cu noi. La scena, pe scena, da, scena, scena. Aruncă tu vorba, aruncă-mi-o. Dă-mi-o. Te blochez. Ți-am luat-o, ți-am furat-o. Alerg, ale. Slam dunk. Până la cer. Am pocnit-o. Proiectile ne intră. Ne intră? Da, ne intră în ochi, în inimă și nici bucăți de creier ne ies. Slow motion. Slow. Uite, eu sunt pe sticlă.ro. Nici măcar pe cază. Pe scenă. Arena. Vino și cu tine.